Lovitură pentru Robert Negoiță. Prefectul Capitalei Gheorghe Cojanu a semnat ordinul privind încetarea mandatului de primar al lui Robert Negoiță în sectorul 3 al Capitalei. Și asta deoarece Negoiță, deși a fost ales pe listele PSD, va candida pentru un nou mandat pe listele altui partid, București 2020, în alianță cu formațiunea Pro-România. În replică, Robert Negoiță a postat un mesaj pe contul său de Facebook în care afirmă că demersul este pripit și lipsit de responsabilitate și anunță că va ataca în instanță decizia prefectului. Negoiță este de părere că nu are cum să fie suspendat din funcție pentru că de o săptămână se află în concediu medical. El a subliniat că s-a pierdut din vedere complet interesul comunității, respectiv acela de a nu avea un vid de conducere și coordonare la nivelul primăriei sectorului 3. Conform legii, mandatul unui primar poate înceta înainte de termen dacă respectivul edil a ieșit din formațiunea politică pe listele căreia a fost ales în funcție. Ordinul prefectului de încetare a mandatului poate fi atacat de Robert Negoiță în 10 zile de la semnare.